Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Suntem aici pe Gamester. De data asta ne jucăm Skywars. Hai vedem cum putem noi să bătem lumea asta. Stă numai să uită în sus. Nu știu de ce. Denis. Nu-l cheamă Dani. Așa Dani. Dani. Denis, să zic Dani. Dani 13. Ok, în fine. Hai să intrăm. Vedem, ne punem chilaură pentru că altfel nu putem să jucăm, pentru că aproape cred că toți ăștia care sunt aici nu mai hack-au. Deci Gamester-ul e plin cu hack. Și nu are rost să nu avem hack. Dacă eram pe Hypixel mai ziceam. Măcar Hypixel-ul nu cu hack. Dar ăsta nu mai hack-uri, vezi. Ok. Ghinionul meu iar nu am chestplate-ul bun. Bine, am chestplate, dar n-am sabia, e singura mea problemă. Deci, nu știu, ghinionul meu e cu sabia, așa. Măcar o sabie, frate, mă, și din lemn sunt mulțumit. Ok, asta trebuie să mă duc în centru. Un ghinion mare, trebuie să mă duc în centru. Ok, cred că e o leacă de lag. Mi pare că o filmez cu 100 de FPS-uri, dar totuși e la una. Chiar aici era un chest. Chiar m-a teleportat înapoi iar. Fuck. Bă, nu știu dacă o să risc ceva, dar eu mă duc în centru. În centru de tot. Da, am riscat. Am riscat pentru că are bug-ul ăla, că nu pune blocurile și... Fuck. Ok, nu știu, îmi zice că filmează în 100 de FPS-uri și mie simt că e o leacă de lag. Nu știu dacă e lag, dar în fine. Așteptăm aici. Ok, hai că ne-a băgat în match. Am pus puțin pauză ca să nu stați atâta cu ăsta. Oh, fuck. Hai de capul meu. De zilele mele. Deci ai venit pe mine. Ok, o să pun din nou pauză ca să nu mai stați atâta la ăsta, că durează cam mult. Ok, hai că ne-a băgat. Fain și frumos aici. Ok. Chesturi avem, totul avem. Totul este și fain și frumos. Să nu vină iar unul pe mine, că ajunge chiar că mă enervez. Păi, mă enervează că... Ia ăsta. Ok, o să mă duc la tovarășul meu aici. Ce era să mă duc. Bă, cred că aici nu a fost nimic. Bă, da, a fost nici chesturi. Ori nu a fost nici chesturi și a ieșit că... Enervant, frate. Bine că tragi cu arcul mine.
E enervant că în acest ușor am pățit de mult, mult. Deja a fost. Acum băiatul cred că s-a enervat că am venit pe el și nu l-am lăsat să-și termine treburile. Deci îmi pare rău, frate, dar e Skywars. Aici suntem în lumea din Skywars. Deci îmi pare și rău, dar am zis, lumea din Skywars, faci ce vrei tu. Ce s-a băgăit, s-a băgăit, s-a băgăit. Am câștigat, doamne, ce s-a băguit ăla acolo, oh my god. Ce noroc am avut și el, ce ghinion a avut. Am 8 metri câștigate, dacă vedeți în dreapta acolo, în meciuri câștigate, ok, am făcut 6 minute. Trebuie să mă asigur că am filmat, să nu stau prea mult. Maximum 14 sau 15 minute să stau. Așa va fac eu episod, nu fac de foarte, o să fac și episod de 20 de minute. Fac și de 20 de minute, poate, da. Depinde că de mine, că eu, de exemplu, când aveam OBS-ul și mai și se bloca la calculator, poate cauza că am avut calculatorul slab, ăsta se bloca și mai și ăsta, mai și, mai spune, am uitat cuvântul, se bloca și mai, când trebuia să-l editez, să-l pun pe YouTube, dura și o grămadă, deci la un episod am stat 5 ore, numai de 15 minute am stat 5 ore, vreau de 15 ore. La asta filmez 13-14 minute, stau numai 8 minute așa. Adică de ce să nu merite programul? Ok, am uitat atunci că am zis că parcă am zis că o să las parcă am zis că o să las link în descriere la dacă vii la mine, ce să-ți fac? Ok, eu și-am uitat să-mi pun. Iar mi s-a pus să stau. Hai, prietene. Ce noroc a avut. Oho, ce m-a avut. Îl scaput. Uite, am căzut în void. Am căzut în void. Ok, o să mai fac încă un meci. Deja e full.
Ok, m-a băgat pe timp. Nu contează să mai fac încă un match și după care o să încheiem și episodul atunci. Yes, nice. Ok, mai mult am pus numai 2 episoade de Bed Wars. Asta chiar care ar fi bine să las Sky... Oh my god, iar si bă. Bine să las și Skyward-ul să mă... Nu știu, mă pasionează așa Minecraft-ul. Chiar îmi place. Minecraft-ul de-aia aș vrea să pun episoade zilnice cu Minecraft în fiecare zi. Dar poate dacă nu o să mi se blocheze jocurile. Oh. Adios, adios, adios. Ta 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 ta. Ok, știu să... Am nimerit. Mai bine nu trăgeam capul af. Ok, cred că am cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să apreciați ce video fac eu, adică unii fac videouri mai proaste decât fac eu și tot primesc like-uri multe, așa că vă rog, apăsați butonul de like, abonați-vă și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!